Se fac modificări la procedura de decontare a facturilor compensate și acolo vrem să introducem mâine în ședința de guvern, așa cum v-am spus, refacere, obligativitatea refacerii facturilor întocmite într-un mod eronat, neperceperea de penalități și interzicerea de branșări. Deci este pe ordinea de zi acel act, ordonanța Ministerului Muncii, care modifică ceva la legea 252 cu privire la decontările interne. Pentru absolut toate facturile întocmite eronat, fie că sunt în noiembrie, fie că sunt în decembrie. Pe momentul când se ștornează facturile, e clar că s-a dat o sumă în avans și depinde și cât de mare este acea sumă față de factura care va fi recalculată. Dar prin cerere la furnizor ar trebui să, în termen de 5 zile, să primească banii înapoi dacă suma e mai mare de 100 de lei, așa cum ne-a spus ANR-ul în procedură, și dacă e sub 100 de lei se reduce din factură. Niciun român nu va plăti dacă va consuma mai mult de 500 de kW, că s-a mărit plaja de consum de la 300 la 500 de kW, niciun român nu va plăti mai mult de 80 de bani pe kW. Și cei care consumă până în 500 de kW vor plăti fix 68 de bani pe kW. Deci va fi o reducere foarte mare. Nu veți mai vedea facturi de genul cum ați văzut la energie electrică și nici la gaze naturale. Acolo vorbim de 31 de bani la gaze naturale. Dacă consumă peste 1500 în cele 5 luni de zile, deci vorbim și de o creștere a consumului inclusiv la gaze naturale de la 1000 pe perioada de 5 luni la 1500 de metri cubi și ajunge la cei care consumă în această plajă la 22 de bani pe kilowatt. Deci vorbim de reduceri simțitoare ale facturii. Acum fiecare cât consumă la gaze, practic se reduce, prețul gazului va fi absolut pentru toată lumea care se încadrează în acea plajă de consum 125 de lei megawatt. 0,125 de lei kilowatt. Măsurile intră cu data de 1 februarie. Evident, mărim plajele de consum de la 1000 la 1500 și de la 300 la 500. Discutăm împreună cu Ministerul de Justiție să vedem cum, dacă se pot, face și recalculări.